Părinții mei au divorțat și de atunci mă simt îngrozitor. Și eu aveam sentimentul ăsta, gen, mulțumesc Dumnezeu că nu s-a întâmplat, dar aveam frica asta, știi? De acum o să vezi că o să se schimbe ceva și o să fie bine. Noi în viață întâmpinăm niște dificultăți. Și știu că e greu, e nasol, e teribil. Dar o să vezi că o să treci peste asta și îți garantez eu că o să fie bine. Și o să vezi că o să fie bine. Doar trebuie să-ți dai timp și să cauți să înțelegi și să cauți o variantă în care să accepti chestia asta. Nu trebuie să treci peste problemele astea singur. Nu trebuie să te izolezi, nu trebuie să stai cu tine. Uite, faptul că tu ai vorbit acum, gen, ți-ai spus ofurile și te-ai descărcat, te-a ajutat foarte mult chestia asta. Gen, caută mereu să vorbești cu o prietenă, să vorbești cu oricine, gen cu cineva, intri pe Discord la noi, vorbești cu cineva. Suntem 4.000 de oameni pe live care... Likey